Nenă, ce faci acum? Lasă-mi în pace să nu mai facă gălăgie. Gata. Gata. Dar nu mai punem mânuța pe ea și lasă-mi pace, găina, na. Lasă-mi pace, băi, păgușorule. N-auzi? Nu mai zvira. Du-te de aici. Mă, răutate. Lasă-mi pace, bă. Așa, bravo! Bravo, Adrian! Bravo! Nu i-a dat drumul, mă! Nu mai da drumul, că sus cade, gata, mă! Adi! Așa. Că tot așa s-a oprit acum singură. Înapoi nu mere la mână mare. Dar lasă-mi pace. Lasă-o că și ea trebuie să doarmă, că acum 3 minute nu mai pornește, gata. Tu n-auzi că nu pornește, mă, bulă. Bă, bulișor. Ce faci tu ca o maimuță, mă, în trecutule, mă? Tu ești maimuțică? Ha? Tu ești maimuțică, mă, curcă gata. Zi, bă. Tu ești maimuțică? Hm? Că? Da, hai, du-te, vezi ce face Cristi, du-te, vezi ce face Cristi. O găta de sub țâță? Hai că trebuie să mergem să-i facem băița lui, că el e mic. Mă puși la el, mă, te duci? Te duci, răutate, de copil. Mari! Mari! Du-te, du-te! Du-te și vezi ce face băbăluciu. Du-te, vezi ce face. Zic, bă, ai gătat de mâncat să te facem să te îmbăiem? Să mă mânci. Se întreabă, du-te, du-te.